Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și, ca de obicei, încep prin a vă reaminti cât de minunați sunteți. Să vedem ce ne aduce energia astăzi pentru următoarele 7 zile, să spunem așa. Deși, după cum vă spun de fiecare dată, timpul este doar în momentul prezent, acum. Asta este tot ce avem și asta este tot ceea ce contează. Acum îl creează pe mâine, care este alt acum. Ups, ia uite, asul de bâte. O scânteie de nu mă uita, o nevoie de succes, o nevoie de comunicare. Avem simbolul vindecării aici, avem și Excalibur și ramura de măslin. Un sol de pace. Să vedem despre ce va fi vorba. S-a grăbit așa. Da, citirea este colectivă. Fac o promisiune ca în curând, în funcție de timpul pe care îl am, nu știu când, pentru că am o viață socială foarte activă, am o viață și dincolo de filmări, am și familie și sunt și eu om ca toți ceilalți. Să fac așa un clip explicativ despre ce înseamnă tarotul, de fapt, pentru ca toată lumea la un moment dat să înțeleagă și să își seteze, da? Să își traseze așteptările corecte, pentru că este mai bine așa pentru toată lumea. El, în esență, deci tarotul este o unealtă, un motor al simbolurilor, al planului de conștiință înalt și al subconștientului nostru. Este o extensie a subconștientului nostru, pentru că noi nu putem privi cu obiectivitate la noi înșine și la aspecte din noi despre care, evident, nu suntem conștienți. În esența sa, că a fost transformată într-o unealtă divinatorie întreaga schemă, asta este o altă poveste. Și da, se poate folosi și așa, pentru că noi toți ne oglindim. Dar totul în viață pornește de la noi, pentru că acesta este un microcosmos care reflectă în exterior inconștientul, nu conștientul, nu voința noastră așa cum vorbim noi acum, ci ceea ce suntem noi pe interior și habar nu avem, pentru că nu căutăm să înțelegem. Și atunci acțiunile noastre în viață, de la cele mai mici amănunte până la cele mai profunde lucruri, sunt ghidate de inconștient, da? De tot ce am înmagazinat noi, în noi înșine, în mintea noastră, în palierele ascunse, și acționăm. Și mergem către niște oameni și nu știm de ce, și oamenii aceia ne fac niște lucruri și nu știm de ce. Nu există niciun personaj negativ aici, există niște oameni cu niște traume, niște oameni cu niște cauze profunde acolo, către care noi gravităm prin alegerea noastră, dar ghidați de subconștient. Are sens ce spun aici? Și dacă nu are, asta este. Iată. Da, cineva a împins de la spate de niște emoții profunde, de niște gânduri. Cineva închis, da? Cineva care nu vorbește despre niște emoții aici. Aveți pe cineva în preajma voastră care se gândește la voi, dar care nu face nimic. Să vedem. La nivel de relații, la nivel de plan material, la nivel de plan emoțional sau spiritual. Eu știu și vă cred și empatizez cu voi și vă sunt alături, pentru că sunt și eu om și pentru că tot ceea ce traversează mentalul colectiv, colectivul, la nivel de vibrație, traversez și eu. Și atunci înțeleg. Dar de acolo până la
a vorbi vrute și nevrute este cale lungă și înțeleg și că YouTube-ul este mare și că noi suntem mulți ca oameni, ca și creatori de conținut, însă singura mea rugăminte este aceea de a nu ne compara și de a nu ne judeca. Nu. Așa, avem aici un porc la propriu. Poate cineva prin zodiacul chinezesc care se încadrează în această simbolistică și focul. La porc avem așa, fii atent la lăcomie și la foc avem emoții puternice, pasionale, de iubire sau de ură. Știți vorba englezului sau americanului, love or hate. Este ceva aici foarte lacom. Dacă nu te am eu, atunci nimeni. Sau o vibrație joasă. Ce înseamnă vibrație joasă? Există o scară, scara lui Hawkins, vibrațională, care arată energia, la ce frecvență vibrează. Și atunci când noi suntem triști, vibrăm pentru că suntem electromagnetici pe o anumită frecvență a tristeții. Când noi vibrăm la acea frecvență, este joasă, pentru că tristețea este o frecvență joasă. Iubirea este o frecvență înaltă. Empatia, recunoștința este o frecvență înaltă. Când sunt empatic, înțeleg și nevoile celui de lângă mine. Când iubesc cu adevărat, înțeleg omul în plenitudinea lui. A făcut ce a făcut, atât l-a dus capul. Și îl las acolo unde este pentru că atât l-a dus capul. Punct. Eu îmi văd de viața mea. Nu pot să uit, bun, asta e problema mea, dar iert. Iert și înțeleg că în esența sa omul are scânteie divină și că acolo e o cauză. Nu-i treaba mea nici să-l vindec, nici să-l duc mai departe, ci să-l las acolo. Aia este empatie, aia este o vibrație înaltă. Când ne aliniem la vibrația aia înaltă, universul prin buclă, prin Ouroboros, da, închide cercul și vine către mine înapoi tot vibrație înaltă. Pentru că așa funcționează lucrurile. Nimic nu rămâne neachitat. Totul este un schimb în natură. Totul. Înainte am avut trocul, acum avem capitalismul. Deci aici este vorba despre o vibrație joasă, care înseamnă așa, poate însemna gelozie, poate însemna o nevoie foarte puternică de a fi cu cineva, dar fără să-mi dau seama cât de fină este linia între iubire și ură. Sau poate voi vă gândiți la cineva și nu puteți așa să îi puneți nici într-o poziție, nici în cealaltă. Nu puteți să vă decideți ce fel de sentimente aveți față de cineva sau nu. De ce spun voi? Pentru că în primul rând este citirea voastră, voi vă uitați aici, vorbesc despre cealaltă persoană în raport cu voi, ca efect de oglindă, dar aceste cărți sunt extensia noastră, nu a lor. A lor prin voi. Lanț. Un lanț de evenimente care îți poate afecta viața. În acest context poate fi aici o frecvență, da, un gând care nu vă dă pace, care vă poate afecta viața în sensul că vă ține în loc, sau poate fi o surpriză. Și aici avem o cană spartă. Lipsa satisfacției în viață. Deci ceva ce nu vă dă pace. Ceva ce nu vă dă pace. Iată, exact ce spuneam. Este și pasiune și iubire aici. Dar este și ură. Adică nu vă puteți decide unii dintre voi. Ură în sensul că
E greu să faci, într-adevăr, pace cu trecutul. Nimic de spus. Dar este ușor de înțeles. Unii multe știu, puține înțeleg. Cam așa. Îngrijorare. Este o ușoară tensiune aici. Cineva este îngrijorat sau voi sunteți îngrijorați în legătură cu un eveniment recent care a apărut și care vă ține în loc. Poate aveți de depășit o provocare și nu știți cum să o faceți, nu știți cum să o priviți. Din punctul de vedere al înțelepților, prin acceptare. Acceptarea implică cumva, sub o formă sau alta, elevarea vibrației și vindecarea implicită, adică modalitatea de a ieși dintr-un impas. Cu ce are legătură îngrijorarea aici? 33 înseamnă un număr maestru, este un număr spiritual, numărul celui care pe de o parte este maestru, pe de o parte este student. 6 pot fi îndrăgostiți, o alegere, aveți de făcut o alegere care poate vă place sau nu, în legătură cu rutina voastră, cu ceva ce vă provoacă acum neplăceri și nu știți cum să ieșiți din această provocare. Pe de altă parte, aici văd că pot fi treburi pur și simplu administrative și mărunte, dar pe care voi să le resimțiți mai puternic sau cu o amploare mai mare în viața voastră astăzi. Puteți scăpa de o îngrijorare care v-a ținut în loc de foarte mult timp, prin curaj, prin flacără. Cu iertarea, iată, vă macină ceva, să iertăm. Iertarea nu-i cale ușoară, dar e o cale sigură. Și transformarea. Porcul acesta poate însemna o relație de codependență. Poate însemna ceva ce nu mi-a convenit și cu toate astea am acceptat. Poate însemna că n-am știut când să mă opresc la timp. Poate însemna că am acceptat prea mult. Pot fi aici casele gemenilor, casa 3-a, casa Fecioarei, deci ceva ce poate are legătură și cu sănătatea, ceva ce are legătură cu călătorii pe distanțe scurte, cu cercul vostru apropiat de prieteni, familia, din jurul casei voastre, frați, surori și așa mai departe. Poate aveți ceva provocări aici pe o moștenire, pe niște lucruri, niște bunuri, pe niște lucruri mărunte. Și vine încununarea succesului, balanța în relații, veți face pace. Sau este indicat să faceți pace și să iertați. Pentru că avem 20, avem în alta preoteasă, veți găsi o cale prin intuiția voastră să faceți acest lucru și 0 nebunul, clară, oportunitate limpede și susținută de univers să ieșiți de aici și 20, judecata. Pot fi berbecul și balanța aici, vă măcinați, tot balansați, vedeți? Balanța când colo, când colo, când iubire, când dură, când te vreau, când te împing, când hai ia-mă, când lasă-mă, ceva de genul acesta, când te iau, când te las. A ieșit cartea Concentrarea, ceva ce ia amploare, numărul 14, deci v-ați pierdut concentrarea sau v-ați chitit, v-ați pus toată energia către o idee. Se spune că acolo unde ne este gândul, ne este și toată energia. Toată energia. Și atunci, dacă energia noastră este toată direcționată într-un loc sau către o persoană, noi nu ne simțim bine, nimic nu merge bine. 14. Pot fi magicianul și împăratul, adică nevoia de a ieși de aici. Puteți ieși de aici fără probleme, dacă vă hotărâți. Împreună fac înaltul preot 5, o schimbare, da? O elevare, o cheie, ceva care duce către stabilitate. Dar o nevoie înaltă, o treabă spirituală.
Avem etapele lunii, luna de fapt, nu etapele, emoționalul vostru acum pentru stabilitatea voastră, deci ceva ce are legătură cu familia, cu casa patra, cu racul, s-a întors și asta, hai să o luăm. Și chakra gâtului, 3. Să spunem ceva ce are legătură cu dorința noastră interioară cea mai profundă, da? Este aici un proces psihologic în desfășurare, vă macină ceva, posibil și foarte mult stres. Din nou văd racul, din nou puteți să resimțiți aceste lucruri la nivel de chakra gâtului, la nivel de tiroidă, la nivel hormonal, la nivel emoțional. Și tiroida se ocupă și de alte organe vitale din corpul nostru, deci cumva așa să vă simțiți drenați de energie, dar acest personaj are și gura închisă și ochii închiși, deci vă abțineți. Acum, casa 3 este cea a comunicării, cea care deschide drumul către comunicare, către cercetare. Faceți ce aveți de făcut și lăsați să iasă la suprafață lucrurile pentru a vă direcționa corect energia. Hai să vedem în relații. Iată, casa patra, relația, regina de spade, 5 de bâte și 8 de monede. Pentru unii dintre voi aici ceva nu merge la nivel de relație, e ceartă. Ceartă și conflicte, posibil să fie zilele acestea, dar care se pot rezolva. Cu liniște, să știți, prin cumpătare, prin energia pământului, prin a vă vedea de cele necesare, de cele trebuincioase, de lucrurile pe care știți să le faceți voi cel mai bine. Pentru că aveți capacitatea mentală să luați cele mai bune decizii. Aveți clar. Pentru alții dintre voi văd că spuneți așa, acest mod de a funcționa nu mai merge și îmi doresc să mă separ. Din nou am numărul 3. Tarotul este ceasul cosmic. Practic ne indică arhetipurile prin care programul viață se execută de către noi înșine și modalitatea pe care o avem de a suprascrie programul prestabilit anterior, să spunem. Și atunci, aici, în această conjunctură, la nivel de relații, sunteți voi cu voința voastră, cu o ceartă, posibil cu familia sau cu partenerul de viață, sau ceva nu vă convine. Dacă nu vă certați, nu spuneți. Și există aici ceva ce nu vă convine. Și dacă v-ați despărțit, tot au rămas cuvinte nespuse. E ceva aici ce nu a fost transmis. Și ați vrea să spuneți, să-ți spun tot ce n-am putut, tot ce mi-ai făcut, dar cu toate astea parcă nu ți-aș spune, că totuși mi-aș dori să te întorci. Pentru alții dintre voi văd că veți primi apreciere de la partenerul vostru, aici am stele, în sensul că și acest personaj este îmbrăcat în alb și are totuși asul de spade în mână, da? Excalibur. Vă va fi recunoscut meritul și efortul pe care îl depuneți într-o relație, dar poate cu greu sau 5 de bâte. Ăsta poate este nevoia voastră de a fi recunoscuți sau de a vă fi recunoscut meritul într-o relație. Pentru alții dintre voi, cred că aveți așa cumva o neliniște interioară, cum că, deși voi sunteți minunați, de ce nu vă vede cealaltă persoană care pare că este izolată, adică este sub o formă sau alta dispusă să lucreze cu voi, dar în egală măsură se și retrage pe de o parte foarte repede. Pentru cei care m-au întrebat care dintre variantele astea sunt valabile, răspunsul va fi același. Toate. Toate citirile sunt valabile, pentru că fiecare zi este ca o nouă viață. Efectiv. Mergem la culcare, lăsăm corpul la încărcat și apoi mâine o luăm de la început. Este o altă energie. De ce? Pentru că avem alte arhetipuri planetare, altă vibrație prin care noi putem să o luăm de la început. În ce? În ce aveam noi de făcut. Corpul îmbătrânește, sufletul nu. Așa. Avem aici Cavalerul de bâte. O intenție a cuiva de a veni spre voi, către voi. Este o legătură aici de pasiune foarte puternică, foarte carnală, foarte erotică.
cineva foarte chipeș, dar cineva care nu recunoaște, posibil. Cineva care, dacă vorbește cu voi acum sau dacă ați vorbit cu ei acum, ar fi foarte, foarte vulcanici. În egală măsură, aici este cineva cu o traumă nerezolvată, să știți, cu cineva care, și dacă ar veni către voi, ei tot ar mai fi avut ceva de rezolvat, adică nu este neapărat un ciclu complet. Poate fi cu dute vino. Este o persoană care și vă vrea și nu vă vrea. Și v-ar vrea și nu v-ar vrea. 9 de monede. Pentru cei care nu sunteți în trio, da, această relație poate funcționa. Dar, din nou, această persoană are ceva. O să clarificăm, să vedem ce. Și v-ar vrea și nu v-ar vrea. Are niște lucruri de care se ocupă, care sunt închise sub un secret. Adică este ceva ce nu vă spune. Este ceva ce nu știm despre ei aici. Se preocupă, se ocupă de niște lucruri care nu au legătură cu voi. Iar aceste provocări ale lor, cumva, creează între voi acest conflict de 5 de bâte. Pentru că voi nu știți și, cel mai probabil, presupuneți. Avem pajul de spade. O intenție a cuiva de a vorbi cu voi. V-ar spune, dar este secret. Fie unii dintre voi sunteți spionați, fie această persoană se gândește așa la voi că dacă vă încredințează vreun secret, voi le-ați putea cumva trăda încrederea, sau este ceva de care se rușinează, sau pur și simplu vă privesc de la distanță. Și aici am relația. Pentru alții dintre voi s-ar putea într-adevăr ca voi să fiți într-o relație cu cineva și să mai aveți pe cineva aici de care v-ați îndrăgostit sau știu eu, și persoana aceasta să-și facă loc doar când cum pe aici colo în viața voastră și să fie o chestie înlănțuită, să nu puteți scăpa de niște gânduri, cel puțin, pentru că vorbim de spade. Iar pentru alții dintre voi, realmente cineva are pasiune pentru voi, formidabilă, nu văd încă cupe, și v-ar vrea într-o relație, dar în acest moment relația este doar așa de tip falic, adică pe ce se bazează această persoană este pe pasiune, pe atracție fizică. Atracție fizică. Și aici se naște o scânteie. Cineva este foarte, foarte, foarte ghidat de pasiune. De pasiune. De partea fizică. Pentru unii dintre voi aveți de-a face cu cineva care este închis la nivel emoțional de teamă. Parcă nu și-ar bate capul. Parcă nu și-ar bate capul și fie are o traumă, o nemulțumire din trecut. 4 de cupe se duce în 5 de cupe. Deci are așa o stare de tristețe despre care nu știm ce legătură are cu voi, dar este cineva care nu este mulțumit cumva și reprimă sentimentele, să știți. Și tocmai de aceea iese la suprafață, în primă fază, ideea de bâte și de pasiune. Dragă om, ce-i cu tine aici? Cine-i cavalerul de bâte? Cineva care ar vrea ca voi doi să fiți singuri, dar în momentul în care voi doi sunteți singuri, se uită peste umăr. Se simte incomod. Fie este timid, fie pur și simplu are senzația că cineva îl urmărește sau are vreo traumă din trecut. Și atunci spune mai bine nu. Pajul de bâte. Pajul de bâte are din nou regina de spade. Din nou regina de spade, din nou cavalerul de bâte, din nou regele de bâte și iată-l și pe 5 de cupe că v-am spus. Deci, dragii mei, unii dintre voi aveți de-a face cu cineva care a trecut printr-o situație complicată la nivel emoțional și atunci când voi doi v-ați cunoscut, deși a avut sentimente, da, i-ați plăcut, s-a simțit atras, să spunem așa, de voi, își reprimă sentimentele. Pentru că aici, în sufletul lor, au o durere. Și preferă să joace acest rol al cuceritorului când cum. Dar pe de altă parte, să știți că și postura în care sunteți voi este aceasta de răceală. Regina de spade se clarifică cu regina de spade, adică
cred că undeva nu există compatibilitate, deși vă vreți, nu vă întâlniți în concepte, în idei. Aveți o oarecare diferență de opinie sau o diferență de energie. Și trebuie să discutați despre aceste lucruri, pentru că altfel se lasă cu lacrimi. Unii dintre voi sunteți mai emoționali și aveți așa concentrarea emoțională către sentimente, iar ei sunt mai pasionali. Foc. Și undeva trebuie să vă uniformizați energia, să vă aliniați amândoi la același lucru. Este foarte multă energie masculină aici, foarte, foarte multă cucerire. Da, este reală, să știți, este real, adică ce trăiți voi acolo este real. Avem cățelușul aici, dar în egală măsură este și ceva ce se repetă sub o formă sau alta în viața voastră. Deci persoana la care noi ne gândim aici vă reflectă ceva. Un tipar din trecut care are o asemănare foarte mare cu cineva. Pentru cei care sunteți singuri, aveți aici un blocaj la nivel de chakra gâtului. Faceți afirmații nepotrivite. Și acesta este motivul pentru care sunteți singuri. Ce înseamnă aici blocaj? Fie ați fost blocați, dar sunteți în regina de spade, adică ceva a venit și din partea voastră pentru acest blocaj, fie voi cumva ați spus niște lucruri care au făcut persoana de lângă voi să se retragă puțin, fie voi faceți afirmații nepotrivite pentru voi, corpul vostru, mintea voastră, energia voastră și le susțineți fără să vă dați seama. Fie aici sunteți persoane singure, divorțate și vă grăbiți puțin. Regele de monede. Da, unii dintre voi vreți stabilitatea, alții dintre voi vreți să trăiți în prezent, carpe diem. Dar aici am un simbol al scorpionului, deși nu este cartea scorpionului. Această carte spune control. Control. Sunt stăpân pe mine, dar vreau și ceva sigur. Ori regele de bâte spune, hai să ne bucurăm de viață. Hai să ne bucurăm de viață. Unul dintre voi a vrut să se bucure mai mult de viață sau este mai deschis, mai exuberant, iar celălalt este mai axat așa pe partea concretă și materială sau poate chiar pe bani. Și atunci intervine această incertitudine de aici, care spune că nu știm niciodată unde stăm. Amândoi ne atragem, ne vrem, dar avem și 4 de cupe și 5 de cupe. Că totuși se lasă cu durere aici, adică nu suntem mulțumiți, nu ne atingem, nu ne întâlnim în idei și în concepte. Din nou asul de bâte, incredibil. Pasiune. Multă pasiune și trebuie să se ajungă la cupe. 7 de monede. Trebuie schimbat ceva, pentru că altminte rămâneți aici în starea asta. Și de ce spun rămâneți aici? Pentru că voi veți da tonul. Este întotdeauna pleacă de la noi. 10 de cupe. Ce vă doriți voi poate fi posibil. Poate fi. Cum? Prin voi, prin a vă schimba voi energia. Fie amândoi când vă întâlniți, este totul bine și apoi intrați în energia reginei de spade, nu mai vorbiți sau vorbiți sec, fără înțeles, nimic clar și așa mai departe. Fie unul e carpe diem, vreau să trăiesc acum, și celălalt, știi, dar eu vreau o relație serioasă. Fie aici mai sunt implicate persoane, da, chiar dacă n-au ieșit. Am această carte care îmi indică acest lucru, că se uită peste umăr. Deci este ceva aici despre care persoana la care vă gândiți voi nu vrea ca voi să aflați, sau are provocări financiare și acest lucru este un impediment, sau pur și simplu are o tristețe în suflet și nu este pregătită emoțional pentru unii dintre voi să facă un pas, nici să vrea. De ce? Pentru că nu este conștientă de acest lucru. Și atunci poate au părut așa ca un porcușor în sensul de lacom. Lacom
să se fie axat doar pe partea fizică, superficială, sexuală și așa mai departe a vieții și voi ați rămas prins în acest lanț. Și acum în această nemulțumire, nu sunteți mulțumiți, tot mentalizați, tot filtrați, emoțional nu vă simțiți bine, sunteți îngrijorați, nu puteți vorbi despre acest lucru mai cu nimeni, pentru că nimeni nu vă înțelege. Ce aveți de făcut? Să acceptați. Pentru că acceptarea aceea și iertarea schimbă situația la nivel de relație. Ce este cu asul de băte aici? Temperanța și asul de cupe. Asul de băte se poate transforma în asul de cupe pentru unii dintre voi, prin echilibru. Vedeți? 14, aceeași carte. Unde este aici? Și cumva seamănă. Temperanța spune diplomație, spune înțelegere, spune liniște, spune disciplină, spune echilibrare. Apă și foc. Se vor echilibra apa și focul. Cum? Păi am asul de cupe care este apa și am văzut de vreo 3 ori asul de băte care este focul. Fix asta înseamnă temperanța. Și aici avem 1 cu 1, 11, liberul arbitru și portalul cosmic, 11-11. Sincronicitatea. Se pot aranja lucrurile de la sine. Voință există. Există voință, deci aveți cu ce lucra. Dar trebuie o vindecare aici, o conștientizare a emoțiilor. Cupa aceasta să dea pe din afară, să vă adaptați momentului. Pentru unii dintre voi să trăiți în acest moment prezent, pentru că ulterior creați altul. Dar persoana asta vă îndrăgește în propriul fel. Pentru cei care sunteți singuri, v-am spus, blocajul vostru este de natură interioară și de natură verbală, de natură mentală, pentru că v-ați blocat aici în propriile convingeri, nu puteți depăși ceva ce are legătură cu trecutul vostru, iar pentru cei care sunteți blocați și separați, din nou, are legătură cu afirmații, fie nu vreți să vedeți o realitate, fie nu vă decideți. Nu vă decideți. Adică și dacă v-ar debloca persoana aceasta, ce îți spune acum? Păi tot reproșuri, cel mai probabil. De ce m-ai blocat? De ce ai făcut? Dacă v-ar debloca, ați ierta totul de la zero, ați face reset, resetare, stop joc? Poate că da, poate că nu. Eu vă dau doar variante. Este ca o hartă, dar pe care o parcurgeți singuri. 4 de cupe, deși nu vă convine. Nu vă convine, nu vă convine postura în care sunteți, vreți împlinire, o puteți avea, sunt lucruri necunoscute aici, important este că există acțiune și că există voință. Da, lucrurile se pot așeza, există voință, da? Cu un singur pocnit din degete vă puteți alinia, vă puteți întâlni. Nu văd foarte mari provocări decât acelea personale, ca de la om la om așa. Pe plan material, avem, iată, în altul preot, avem luna, se confirmă tot ce am văzut aici, avem 10 de cupe și aici și avem 9 de băte. Ceva ce are legătură cu casa voastră, pe lângă casă, după cum spuneam, vă macină puțin, aveți o nelămurire, aveți o lipsă de claritate, casa a doua legat de bani. Casa a doua, casa a patra, casa mea și 6, rutina mea, mersul la serviciu. Aici posibil cu mersul la serviciu să fie ceva ce nu vă convine, nu vă mai place o situație sau o situație de acolo nu vă place. Este o situație temporară și sunt niște lucruri pe care cumva, să știți, într-o oarecare măsură, vi le-ați băgat singuri în minte, v-ați convins singuri de niște lucruri prin repetiție. Pentru că neuroștiința și epigenetica ne spune că al nostru creier învață prin repetiție și așa se formează un obicei. V-ați obișnuit probabil să spuneți ceva, am fost rănit, da, poate fi adevărul, dar cu cât v-ați concentra mai mult pe ce nu a funcționat bine acolo, cu atât a devenit mai tare vizibil în realitatea voastră. Pentru alții dintre voi aici văd provocări, poate o succesiune după mama, după tata, care implică niște răni, niște lupte sau poate v-ați lupta până acum cu mama, tata sau pentru mama, pentru tata sau aici sunt niște traume pe bani.
nu puteți ajunge la o stabilitate pentru că ați preluat de la mama, tata. Știu, aud de multe ori spunându-mi se, dar eu am fost fericit în copilărie. Măi, rănile acelea despre care v-am vorbit sunt prezente în noi toți. Pentru că așa e creierul. Copilul nu înțelege. Și noi toți am fost copii. Interpretăm prin filtrele de atunci, care sunt ca și inexistente. Pe de altă parte aici, dacă vă doriți ceva stabil sau poate este zguduită stabilitatea la serviciu sau sunt niște lucruri pe care nu le cunoașteți, care vă împiedică în activitatea zilnică, vă țin pe voi din a fi mulțumiți, fericiți, din a merge zâmbind la serviciu. Ia să vedem. Regele de monede. Poate comunicarea cu un superior, poate ceva ce are legătură cu un mentor, poate unii dintre voi sunteți într-o conexiune amoroasă cu superiorul și ați vrea mai mult, dar este o relație ascunsă de tip amanți. Poate nu vă înțelegeți cu superiorii, ceva de genul acesta. Împărăteasa. Împărăteasa spune că da, vouă vi se cuvin niște lucruri sau că poate voi sunteți mai bine pregătiți profesional sau că munciți mult mai mult decât poate un superior de-al vostru sau poate un coleg de-al vostru de acolo. Și atunci, da, clar, vă simțiți nemulțumiți. Dar cu toate acestea, împărăteasa și înaltul preot spun că veți fi bine, pentru că, uite, aveți ajutor și că până la urmă există aici o persoană care va media acest conflict. Dacă sunteți într-un conflict. Sau că puteți să faceți apel la cineva care vă poate ajuta. Sau că puteți schimba merele cu perele. Iată și o alegere prin care o puteți face. Fie vă schimbați serviciul, fie cumva voi sunteți prinși între cineva și altcineva. Sunteți o persoană de legătură voi între cineva din familia voastră și altcineva din familia voastră și atunci vă macină acest lucru. Dar avem din nou asul de cupe și trebuie să alegem diplomația, armonia și o poziție de mediator, să înțelegem toate punctele de vedere. Dacă vrem ca lucrurile să se schimbe, acestea se schimbă de la noi. Cu ce are legătură aici această provocare? Ia să vedem. Căsătoria. Poate nu căsătoria voastră neapărat, sau poate fi căsătoria voastră și atunci să vorbim despre un partaj, ci poate fi vorba despre faptul că voi sunteți într-un conflict care are legătură cu căsătoria voastră sau cineva are ceva cu soțul vostru de împărțit, nu în alt sens, sau cu soția, sau părinții voștri, sau pe acolo, neamuri, colectiv. Și aici avem văduvul și o părere de rău sau, după cum spuneam, aveți de făcut un partaj sau o succesiune, nu știu. Împărțim moștenirile sau poate mama este, sau tata este cel care decide și pentru mama și pentru tata. Și avem călătorie, adică niște lucruri care se mișcă. Se mișcă către asul de cupe, se mișcă către împărăteasa, care este reprezentată de planeta Venus, care vorbește despre iubire, despre bani, despre bunăstare materială. Pe plan emoțional avem steaua, temperanța, foarte bine, cavalerul de bâte din nou și regele de bâte din nou. Bun. Așteptați unii dintre voi la nivel emoțional cumva ca persoana aceasta să-și schimbe vibrația și tonul. Vă place cineva foarte mult, voi pe ei și ei pe voi. Dar este emanația aceasta sexuală, este tonul acesta sexual, este infiltrația aceasta a vibrației sexuale aici foarte puternice și trebuie echilibru. Dacă știți că cineva, nu știu, este foarte axat doar pe partea asta sau aveți voi așa o senzație, necesită echilibrare. Și aici este puterea autocontrolului. Puterea autocontrolului. Fi ca apa. Undeva trebuie să controlați voi energia voastră.
Și da, poate părea de nerealizat, poate părea de neatins o relație cu persoana la care vă gândiți voi, însă aceasta este și realizabilă. Adică de foarte multe ori când ne uităm la stele, ne gândim ce departe sunt, cât de tare mi-aș dori, dar dorințele mai devin și realitate. Ia să vedem ce cu cavalerul acesta de bâte, pentru că cineva este foarte hotărât aici, foarte hotărât și foarte șarmant și vă și vede atrăgători, adică nu are o problemă cu aspectul vostru fizic, nu aici, nu această problemă este. Oricineva are un ideal, are o vindecare, are ceva de făcut aici, care nu vă privește și tocmai de aceea vă dă doar pe jumătate. Cavalerul de bâte. 9 de bâte, ascunde niște răni, se protejează. Cineva aici se protejează pentru unii dintre voi, să știți. Ori voi vă protejați, ori ei se protejează. Turnul se protejează de o traumă anterioară, se protejează de ceva suferință, se protejează pur și simplu de suferință. 2 de bâte și tot timpul au așa o dilemă și tocmai de aceea vedeți că numai bâte apar. Abordează această direcție pentru că le este foarte greu să se deschidă emoțional. Pajul de bâte, deși știu că poate primesc un refuz efectiv în față, fac chestia asta pentru că este singura modalitate pe care ei o au la îndemână acum. Este singura formă prin care ei pot să funcționeze sau să vă spună că vă plac pentru unii dintre voi. Soarele, singura formă. Mai atâta pot. Ăsta sunt, mă accepți așa sau nu? Ei, și regele de bâte. Uite, mai au un set. Deci, n-au cum să iasă așa cărțile. N-au cum. Au cum. Mă amuz eu aici cu mine în sinea mea. Înalta preoteasă, niște lucruri pe care nu le știți. Au de-a face cu energia asta. Este ceva mai înalt aici. Cineva încearcă să-și stăpânească pornirea interioară. Pentru cineva, într-adevăr, sunteți puternici, sunt profund, da, magnetic atrași de voi. Nu își pot explica, dar le au și ei pe ale lor, pentru marea voastră majoritate. Asul, 2 de cupe, iată, sunt puternici atrași de voi. Puternic, puternic, puternic simt niște lucruri aici pentru voi și asta îi împinge și asta îi tot cheamă. Pentru cei care sunteți separați, persoana la care vă gândiți voi este o persoană vanitoasă, care, să știți că a rămas ancorată energetic în relația cu voi, dar pe care îi ține departe de voi rana trecutului. Rana de trecutului, istoria pe care ați avut-o acolo, istorie care, da, se poate vindeca. Se poate vindeca, dar este nevoie de foarte multă înțelepciune, de multă încredere aici și de topit ego-ul, de eliminat convingerile. Și apoi, da, să vedem un citat pentru sufletul vostru, ce vă ajută în perioada aceasta. Avem cartea Nu mă uita. Amintiri eterne. V-am spus că cineva se uită, se gândește. Da, da, da. Cineva este cu ochii pe voi, se uită, se gândesc și imediat ia starea aceea de excitare mentală pe unii, pe alții fizică, pe alții când așa, când așa. Și citatul aici spune, autorul este necunoscut, dar spune că cele mai bune lucruri în viață sunt oamenii pe care i-ai iubit, locurile pe care le-ai văzut și amintirile pe care le-ai făcut cu aceștia, cât timp ați fost unul lângă celălalt. O amintire. Aici la partea financiară, în numele, aud, în numele cuiva se duc aici niște lupte, niște bătălii sau numele cuiva este aici implicat. Aici la îngrijorări
Sunteți îngrijorați pentru că ați vrea să spuneți, să stați de vorbă, să vă plângeți, să vă văsați unii dintre voi amarul, alții dintre voi nervii, alții dintre voi dragostea în brațele cuiva și persoana respectivă nu este în preajma voastră. Pentru alții dintre voi aveți să vă echilibrați înainte. Voi trebuie să vă echilibrați înainte, pentru că aici este un conflict, aici este o durere și a voastră și nu vă aliniați cu iubirea, nu se aliniază. Așa funcționează lumea în care trăim noi. Nu se aliniază, sunteți pe loc până nu treceți prin proba aceasta a ei, lasă-l sau lasă-mă, sau până nu stoarceți tot amarul și înțelegeți niște lucruri. Aceste două simboluri, arhetipuri nu pot intra în joc, pentru că fie vă gândiți la trecut, fie n-ați depășit niște treburi, fie n-ați înțeles niște lucruri, dar potențialul aici de iubire și împlinire există. Talismanele. Gemeni și Leu. Casa a treia, comunicarea, rudele, vecinii, frații, surorile, distanțe scurte, călătorii. Și Leul, voința inimii, mult orgoliu. Casa a cincea, iubire, îndrăgostire, sex, poate fi, dar așa spontan. Și aici am riscat ceva sau am fost foarte orgolios, mai ales în cuvânt, mai ales în ce am spus, și am ajuns la os. Au fost cuvinte care au tăiat, ca regina de spade, și acum s-a creat un efect care trebuie curățat. Miracol. Depinde de credința voastră. Lucrurile se pot transforma prin înțelepciune. Prin înțelepciune. Aici este împărăteasa. Și trandafirul. Trandafirul are și niște spini. Pentru a mirosi o floare de trandafir trebuie să o țin în mână și înțeapă. Ea, la nivel sălbatic, natural, nu ce avem noi în magazine. Și simbolul acesta mai este și roza, roza vânturilor. Vântul aduce noutăți, totul se transformă. Vântul aduce noutăți în permanență, dar trebuie să ne aliniem la ele și iată, aici ne simțim vulnerabili și parcă nu ne place. Avem steaua. Steaua, un ideal, un drum. Poate fi și o călătorie, dar poate fi și o dorință care se îndeplinește și aici vine cu bucurie. În dragoste, ca și cuplu. Iubirea. Foarte multe talismane de iubire. Dar există aici un talisman care spune că trebuie să vă recapătați bucuria în experiența aceasta. Și aici s-a pierdut bucuria. Și dacă s-a pierdut bucuria, vibrația e jos, la nivelul piramidei. Noroc. Iată, ceva acid. Aciditate foarte mare. S-au spus multe și cel mai probabil fără a înțelege efectul cuvintelor spuse. Potențial de iubire există, cu siguranță. Pasiune, fără discuție. Dar visăm și totul rămâne așa la nivel de imaginație. Adică în mintea noastră, în proiecția noastră. Și atunci clar că este stânga sau dreapta. Și vedeți ceva curios. N-am niciun talisman inițială. Deci este ca și când încă nu se pot spune lucrurile, pentru că trebuie transformat ceva. Eu insist, dar ca să vedeți așa ca idee energia. Ia să vedem. U poate fi o uniune sau o recalibrare energetică, un leu, a voinței inimii, o pasăre a Phoenix, a orgoliului, pentru că aici vorbim despre potasiu. Și potasiu, dacă îl tai în cuvinte, spune pot eu. Orgoliu major, care trebuie transformat.
transformat. Ca să-ți arăt cât sunt de bun sau ca să mă apăr sau știu eu cum funcționăm noi ca oameni, spuneam eu ultimul cuvânt sau poate înțelegeam ce voiam eu. 0, nebunul, potențial major, 8 de spade, dar trebuie curățată mintea și percepția, și Q, un sfârșit. Un sfârșit și un început. Ceva trebuie să se schimbe, dragii mei, și asta spune energia fix din acest moment în care eu citesc. Mai iau o carte de aici. Mai, uite că iese Mercur din retrogradare, să vedem ce se întâmplă. Intră și Jupiter aici, care aduce așa cumva un pic de stabilitate, dar v-am spus că Jupiter lucrează cu materialul clientului și va lua amploare situația deja existentă în Taur, care vrea stabilitate, siguranță. Dacă voi sunteți foarte axați pe ideea de siguranță, Jupiter vă va întreține ideea de siguranță și persoana aceasta s-ar putea încă să nu fie gata și atunci să aveți impresia că n-a fost să fie. Tot timpul, viața nu este compromis în sensul acesta peiorativ pe care noi îl dăm, ci este despre cum navighezi și cum și când știi să faci un pas înapoi, când știi să fii înțelept și când să-ți alegi luptele pe care le duci. Și mai are ca axă Taur-Scorpion, planul material și planul ocult, mistic, esoteric. Este nevoie de un pic de înțelepciune și de cunoaștere aici și aici vorbim despre atingeri, da? Atingeri, dar la nivel de intimitate care au nevoie de elevare. Casa 8-a este cea a sexualității, dar nu așa dunga-dunga, ci cea transformatoare. Deci este nevoie de o trezire, este nevoie de ceva la nivel de intimitate. Iar pentru alții dintre voi aici vorbim despre taxe, impozite, banii partenerului, judecată, partaj și așa mai departe, care se pot cumva remedia. Adică puteți avea succes în ce vă doriți voi acolo. Și cu asta am încheiat pentru astăzi. Vă mulțumesc tare mult! Să fiți bine, sănătoși, iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!